Bine v-am găsit cu review-ul tastaturii de la Red Dragon Brahma Pro. High Speed, High Control, High Responsive Brahma Pro Mechanical Keyboard. Red Dragon este un producător de tastaturi, mouse, căști, boxe și așa mai departe, de periferice în general, care a trecut linia, să zic, către gamingul cu adevărat competitiv. Această tastatură oferă suport pentru Windows 7, 8, 10, chiar și variante mai vechi, dar nu cred că mai folosește nimeni variante mai vechi de Windows. Este o tastatură cu un design super din punctul meu de vedere. Are switch-uri albastre, Lightning Strike, switch-uri cu fibră optică din câte am înțeles noi, switch-uri optice. Foarte bine împachetată, din punctul meu de vedere, chiar producătorul a avut grijă cu... De fapt, are grijă în general cu produsele pe care ni le oferă. În cutie găsim tastatura foarte bine ambalată, găsim un palm rest magnetic, găsim două unelte, una pentru scoaterea switch-urilor și una pentru scoaterea tastelor. Cea roșie de plastic este pentru scoaterea tastelor, iar cea din metal este pentru scoaterea switch-urilor. Și în cutie mai găsim o mică cutiuță cu switch-uri de rezervă, 8 la număr. Din păcate, la mine a ajuns cu un switch în minus, însă am vorbit cu cei de la magazin și au spus că vor rezolva acest lucru, așa că sper și eu că aceștia chiar vor rezolva. Deoarece chiar nu aș vrea să am așa un produs excepțional cu minusuri la primire. Switch-urile sunt excelente, avem două switch-uri albastre, două switch-uri roșii, două switch-uri maro și două switch-uri negre de schimb. Palm restul se atașează magnetic, este excelent, nu cade, doi magneți foarte puternici distribuiți unul pe o parte, unul pe cealaltă parte la distanțe egale de aproximativ 30 de centimetri. Tastele sunt clicky și foarte responsive. Va fi o plăcere să ne jucăm pe această tastatură. Voi încerca să scot aceste taste, văd că cu mâna nu se pot scoate, așa că voi încerca cu micunealta secretă aflată în pachet. Mă bucur foarte mult că nu pot fi scoase cu mâna și din câte vedeți, mi-au pus puțin, mi-au scos un pic pe alb, să zic, tastele astea până am reușit să le scot cu unealta. Trebuie să pun pauză, să folosesc ambele mâini pentru a reuși să scot o tastă. Deci, super ok, big up. Nu vi se va întâmpla ca atunci când dați cu pumnii în tastatură aia care mai dați rage, să vă sară tastele. Hai să-l punem la loc și să începem. Bine v-am găsit, dragilor! Acum continuăm review-ul și unboxing-ul prin a vă prezenta, în primul rând, cum arată ele, cum că sunt conectate la calculator, prin a vă prezenta software-ul lor, deoarece vin cu software dedicat. Asus vine cu Armoury 2 sau Armoury Crate-ul cel nou, depinde de alegerea voastră. Eu folosesc acum Armoury Crate, dar am văzut că are unele bug-uri cu produsele mai vechi, între ghilimele. Și softul proprietar de la Red Dragon pentru 586 Brahma Pro. După cum ziceam, tastatura este super ok, este clicky, ceea ce îmi place. LED-urile sunt și ele super drăguțe, mai ales seara, se văd excelent. Mouse-ul nu are RGB, deși mi-ar fi plăcut să aibă un LED micuț aici. Zic că n-ar fi mâncat așa de mult baterie, mai ales că eu folosesc niște baterii reîncărcabile. Îl folosim pe switch-ul de 2,4 GHz, avem în mijloc Bluetooth și după aia normal oprit. Așa, să trecem frumos la partea de software. Așa. Hai să pornim să vedem care dintre ecrane, o să le folosim ca main. O să-i dau pe cel principal. O să-i dau aici un
speed to screen. Eu am 2K și filmez în 1080, deși ar fi o idee să mă pun să filmez și în 2K. Acesta este softul. Aici avem softul pentru tastatura Red Dragon. Ia să mă asta pe monitorul celălalt. Și aici, după cum vedeți în colț la ecran, am pus o fereastră care ne ajută să monitorizăm răspunsul, cât de responsive sunt aceste device-uri. De exemplu, se vede clar că răspund foarte rapid, clicurile la fel, lateralele, așa. Să trecem la tastatură. Avem profilele, dacă selectăm o tastă, de exemplu, să opresc eu la tine. Dacă selectez o tastă, putem acționa asupra ei ca single key și să setăm, nu știu, pentru F9, de exemplu, să pun G, să-mi scrie G în loc de F9. Sau putem alege să facem macro-uri pentru cei care joacă Lineage sau World of Warcraft, să facă acțiuni repetitive. Switch target 111, switch target 1, chestiile astea, atac. Chestii basic, să cineva programa să joace singur shooter, migat. Deși nu, doar shooter-uri miniale poate. Și avem funcția de multimedia unde putem alege ce să facă asta mai exact. Play, pauză, stop, previous track, next track. Cam atât cu partea de macro și de profile, nu avem foarte multe opțiuni aici. Avem partea de lightning, cum vă ziceam. Eu am ales Fast and Furious și am ales o luminositate, bine, acum este pe maxim, dar de obicei stau cu ea pe mediu sau pe 30-40%. Se pare că sunt destul de luminoase în întuneric. Aici avem mai multe profile, Cloudfly, dar normal că trebuie să mă caute cineva morții lui de telefon mereu când am treabă. Așa. Trebuie să-l dau pe silent. Și avem aici, cum spuneam, mai multe profile. Avem Cloudfly, avem Winding Paths, avem The Trial of Light. În funcție de asta se schimbă modul în care tastatura este iluminată. Aici avem Cloudfly, dar putem selecta și de la dreapta spre stânga și de la stânga spre dreapta. Dar eu am ales Fast and Furious, ce mi se pare mult mai drăguț. Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars, in fact I blast tasteful bars and past I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise, now I'm not the one confused, call the shots and they produce, I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now, you're dead to me so peace out, remember you're discreet out, get ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave, cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change, everybody stays the same. So be different, make a name, huh? Like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over. It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless, while others out there spitting shit got hits up on the charts and sit. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate but hate to live. Society, you swing and miss, and honestly I get it. Promise me you won't regret it, wasting energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit, bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss, be a legend not a myth. Yeah. It's obnoxious that I'm conscious, rapping honest as promise. Try to harness, as an artist stay modest. It's a long quest, I will not quit till 10,000 people going off when I drop this. I gotta make it now, swear to God I'm breaking out, swear to God I'll take a bow, stand the stage with the crowd, cause I got it figured out. I'm just honest and I'm loud, staying modest but I'm proud, no I never had a doubt. Just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer,
I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, never enough. We hook up in my car, driving so far, play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun, out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. It's too late now. I remember everything, and how careless we got. It's too late now. I remember you and me, and how careless we got. It's too late now, I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be, and how careless we could be. Nights, long fights, it felt right, we were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled. It's too late now. I remember everything, and how careless we got. It's too late now. I remember you and me, and how careless we got. It's too late now, I remember everything, and how careless we could be.